Domnule Răzvan Biro, în primul rând, felicitări pentru scorul pe care l-ați obținut în județul Mureș și la nivel național. Este surprinzător că în 2020 AUR avea 9215 voturi. În 2024 AUR în județul Mureș are 32.396 de voturi la egalitate cu PSD-ul, o creștere de 355%. Povestiți-ne puțin despre această creștere care nu a fost nici bănuită și nici văzută de politicieni și de presă, de analiști, de toți cei care se ocupă de politică. În primul rând, permiteți-mi să le mulțumesc acelor 30.000 de mureșeni care ne-au dat votul lor de încredere și să vă mulțumesc și noastră pentru gândul bun și pentru invitația în acest interviu. Aș vrea să menționez că sunt mai mulți factori la baza acestei creșteri. Și cred că în primul rând, la baza acestei creșteri stă atât munca pe care noi am depus-o în acești 4 ani de activitate, atât la nivel național cât și la nivel județean, dar și reținerea și nemulțumirea cât se poate de justificată a populației, a cetățenilor, pe vechea clasă politică, care cred că mult prea mult timp au continuat să conducă România și județul Mureș în aceeași direcție, în același stil pe care românii l-au dezagreat. Este un rezultat extraordinar pentru noi. Eu personal, ca și tânăr lider politic, sunt onorat. Fac politică deja de vreo 13 ani. Mereu am ales calea cea în care am pus inimă mai mult decât rațiune. Niciodată n-am făcut politică din interes profesional, am făcut-o din pasiune. Și mă bucur că pot să dau un exemplu tinerilor din ziua de astăzi că există chiar și în politica pe care mulți o cunosc ca fiind una compromisă, în care nu te poți afirma fără a face compromisuri, fără a da șpăgi, fără a trage scaunul de sub picioare altuia și așa mai departe, să dăm un exemplu că, uite, în politică, dacă muncești, dacă ești serios, dacă perseverezi, se poate. Iar chestiunea asta a fost înțeleasă și de populație, au avut noi o constantă în ceea ce înseamnă poziționarea noastră politică. Dacă ați observat în ultimii 4 ani, noi nu am deviat din stânga, dreapta, nu. Ceea ce am stabilit, ce am discutat, ce am promovat în campania, aia am făcut. Oamenii au avut o deschidere, ne-au văzut pe stradă foarte mult. Mi-amintesc în 2021, după ce am coordonat campania de la parlamentare, noi ne-am dus în continuare pe străzi, ne-am dus în piețe și oamenii întrebau, dar nu s-a terminat campania, ce căutați în stradă? Ba da, s-a terminat campania, dar noi în continuare asta facem înainte să începem sesiunea parlamentară, vrem să știm ce probleme considerați că trebuie să le reprezentăm în momentul actual. Și așa mergeam tot timpul în Parlament cu astfel de propuneri. Oamenii au văzut din partea noastră mult mai multă umanitate și seriozitate. Nu au existat probleme de natură legală, penală, legate de oamenii pe care noi i-am promovat și i-am crescut. Sigur, Aur și-a consolidat foarte mult structurile, ne-am maturizat, au fost alegeri locale unde am confirmat și avem 115 aleși locale în județul Mureș și 3 consilieri județeni. Am crescut foarte mult, ne-am maturizat, ne-am consolidat, iar astăzi am apărut în fața mureșenilor și a României ca o alternativă cât se poate de categorică la actuala clasă politică și mă bucur că eu am reușit la nivelul județului Mureș să împingem cât mai mulți tineri să facă politică și în Consiliul Județean și la parlamentară. Ne-am avut cea mai tânără listă de candidați în tot județul Mureș, aveam media de vârstă la Camera Deputaților de 32 de ani. Și să știți că foarte mulți mureșeni au apreciat chestiunea asta. Să mai vină și alții, ne-am săturat-o de aceeași. Haideți voi, tinerii, faceți treabă, noi vă sprijinim. M-au auzit foarte mult acest lucru și s-a și concretizat din ceea ce se vede din rezultatele pe care le avem. Domnul Biro, cum v-ați făcut calculele câți deputați, câți senatori va avea Mureșul din partea AUR și ce se va întâmpla de acum încolo? Conform calculelor, vom avea un mandat de deputat și unul de senator, în persoana mea și a domnului dr. Cristian Vântu. Astea sunt calculele legate de județul Mureș, iar de acum încolo urmează să facem toate procedurile pentru a ne intra în exercițiu funcției și, bineînțeles, să începem activitatea. E foarte important, totuși, să ținem cont de faptul că trebuie să avem un tur 2 al alegerilor prezidențiale, care va determina în ce direcție o va lua România și va creona oarecum potențialele coaliții de guvernare. Pentru că ăsta ar fi următorul pas, să vedem cum ne poziționăm ca și formațiune politică
într-o opoziție sau într-un centru de guvernare, dar asta va fi foarte mult influențat inclusiv de rezultatele alegerii prezidențiale. Cel mai des mi-a fost adresat întrebarea în ultimii ani, cu cine veți face guvernare? Că trebuie să faceți cu cineva, că nu veți face singuri majoritate. Iar tuturor, încă de acum un an, doi, le-am răspuns, degeaba aș fi avut eu vreo preferință sau George Simion, pentru că riscam să păcălim oamenii. Să spunem una și să se întâmple alta, pentru că rezultatul alegerilor poate să vină să ne clarifice asupra direcției pe care noi putem lua. Contează foarte mult ce partide noi intră, am spus-o de atunci, și au intrat partide noi, două chiar. Contează foarte mult ce rezultat obține AUR, de pe ce poziție poate să negocieze AUR intrarea într-o guvernare și contează rezultatele prezidențiale. Acum n-a fost să fie să intre domnul președinte George Simion, dar suntem bucuroși că avem totuși un candidat suveranist în turul 2 al alegerilor și cred că în direcția asta ar trebui să contureze o guvernare sub umbrela suveranismului. Cum evaluați, iată, parteneriatul, în sensul că a intrat în Parlament și are chiar 5% în Mureș, a formațiunii SOS România? Noi suntem cât se poate de deschiși să colaborăm cu formațiuni noi, cu oameni politici interesați cu adevărat de binele public și care s-au săturat să vadă exact aceleași rezultate politice, aceleași comportamente politice la nivelul clasei politice în România. Iar noi nu avem o problemă în a avea un parteneriat chiar și cu cei de la SOS România. Domnul Răzvan Biro, succes pe mai departe, mulțumesc foarte mult, vă doresc o zi frumoasă și echilibru în toate. Vă mulțumesc frumos, asemenea vă doresc să aveți o zi bună și dumneavoastră și cei care ne urmăresc.